Ancheta care îl vizează pe Cristian Băuranu se complică după ce în spațiul public au apărut și alte filmulețe ale scandalului. Noile imagini sunt de-a dreptul halucinante și dovedesc că fostul deputat a fost lovit la rândul lui de un polițist. Iar în mijlocul conflictului, Băuranu l-a lovit-o chiar și pe iubita sa, care încerca să-l calmeze. Procurorii trebuie să stabilească cine a greșit. În mediul online, cele mai multe voci sunt de partea polițiștilor. Este deznodământul neștiut până la publicarea celui de-al doilea film al scandalului și scena care ar putea răsturna cu totul situația lui Cristian Băuranu. După ce fostul politician îl lovește cu genunchiul pe agentul de la rutieră, bărbatul ripostează și lovește la rândul lui cu pumnul. Așa se face că Băuranu a ajuns la spital cu fractură nazală și traumatism cranian. Are 7 dinți lipsă din față în urma impactului. Are mandibula fisurată și pe frunte niște echimoze. Noile imagini conturează un scenariu mult mai complicat. Prima oprire a mașinii în care era Cristian Băuranu a fost în apropiere de ambasada Chinei. Pentru că fostul politician i-a înjurat și le-a arătat semne obscene polițiștilor, aceștia l-au urmărit până în piața Charles de Gaulle. Acolo ar fi început lungul șir de amenințări și bruscări. O să vezi tu acum cum îți facem dosar. Omul vorbește la petul, da? Eu am vorbit la dumneavoastră. Da. Înainte să se dea jos din mașină, fostul deputat a bruscat-o chiar și pe iubita lui, care încerca să-l calmeze. Stai jos! Te rog, stai aici! În presă circulă și un alt film în care Băuranu e la pământ în genunchi, iar polițiștii parcă încearcă să-l ridice. Iubita lui Cristian Băuranu îi contrazice. Le-a povestit apropiaților că, de fapt, polițiștii l-au batjocorit după ce pe ea au dat-o cu capul de geam. Nu se știe dacă imaginile sunt filmate înaintea loviturii primite de fostul politician sau într-un alt moment al scandalului. Anchetatorii trebuie să stabilească acum cine a greșit. La parchet, pe lângă dosarul de ultraj, mai este și o plângere penală îndreptată către polițiști. Mai exact, Cristian Băuranu reclamă că un agent de la rutieră l-a lovit și că l-ar fi instigat totodată la violență. Întregul film al scandalului răspunde și dezbaterilor controversate din mediul online, unde unele voci spuneau că polițiștii ar fi trebuit să fie mai duri. Marian Godină laudă atitudinea colegilor săi. Eu zic că a fost o reacție proporțională și corectă. Mie unul mi-a făcut ziua mai frumoasă. Bravo, colegule, așa trebuia răspuns. La fel și Gigi Becali. Dar el zice că mi-a zis că dacă eu eram milițian, acum era în spital el. Nu era la anarhie, era la spital. Conform procedurii însă, polițiștii ar fi trebuit să-l încătușeze și să-l imobilizeze pe Cristian Băuranu imediat după ce a ignorat somațiile. Se putea aplica și această soluție de imobilizare, dar sigur că polițiștii au considerat că l-au văzut că la un moment dat a fost un moment de acalmie, au crezut că omul și-a revenit cât de cât. În alte țări, cum ar fi Statele Unite, relația polițist-cetățean este mult mai rigidă. La primele semne de ostilitate, agenții ripostează. În România nu e prima dată când un control de rutină în trafic se transformă într-o lungă și anevoioasă negociere. În urmă cu 3 luni, un tânăr care a refuzat să oprească la semnale și a lovit un polițist a fost dat jos din mașină cu gaze lacrimogene și focuri de avertisment de o adevărată brigadă de polițiști sosiți la fața locului. Băuranu și-a petrecut deja a doua noapte în arest, fiind cercetat.